Revistă. A apărut o revistă. Ce revistă a apărut? Ghidul nunții! Wow! Că veni vorba! Există un ghid al nunții. Deci cum? Și te poartă. Aici, pe dreapta, vedeți pe mama soacră, în stânga aveți soția. Aici este camera unde se va produce noaptea anunții. Oi, da, s-a produs, domnul, lasă, cum îți spun eu. Și cum adică ghidul nunții? Sună așa, adică am înțeles, ghid montan. Aici e Piatra Craiului, aici e prăpastia în care cad blogării cretini. În sfârșit, ceva. Dar ghidul nunții. Zircon.